Universul este inimaginabil de vast. Știu că sună clișeu, dar dimensiunea sa este într-adevăr incredibilă. Chiar acum, trăiți o senzație de respirație născută dintr-o piatră moartă care se plimbă în jurul unei singure stele dintr-o galaxie care conține aproximativ alte 400 de miliarde de stele, fiecare cu propriile sale planete și povești. Calea Lactee este plină de atât de multe stele, încât niciodată nu am putea să le explorăm pe fiecare în parte. Și totuși, Calea Lactee este microscopică și nesemnificativă în comparație cu restul Universului. Dar de ce? De ce este Universul așa? De ce este scara cosmică atât de mare și de neînțeles? Și desigur, cea mai mare dintre toate întrebările este cât de mare este el de fapt. Universul observabil este estimat la aproximativ 93 de miliarde de ani lumină în diametru. Întinderea sa este considerată a fi până la 2 trilioane de galaxii. Presupunând că aceste galaxii sunt similare cu cele pe care le observăm astăzi în jurul nostru, atunci pot exista până la 1 septilion de stele în universul cunoscut. Și totuși, ele reprezintă doar un procent mic din univers, la o scară fără precedent care ar putea fi de sute, mii sau chiar miliarde de ori mai voluminoasă. Aceasta este povestea noastră universală. Acest videoclip o să fie mai lung decât de obicei, așa că pune pauză, ia-ți un popcorn și călătorește cu mine în vastul univers. Primul lucru de luat în considerare este limbajul. La ce ne referim când spunem univers? Universul este definit ca întreg spațiul și timpul, toate punctele din spațiu în toate punctele vieții sale. Spațiul este volumul din univers, câmpul tridimensional care se află dincolo de atmosfera Pământului, care acționează ca fundal vast al universului. Timpul este fluxul constant al cauzei de a efectua în acest spațiu, catalizatorii vieții, morții, creației și a evoluției. Spațiul și timpul sunt legate în mod fundamental și se combină pentru a forma un sistem de complexitate aproape incognoscibil cunoscut sub numele de spațiul-timp, care este adesea menționat ca fiind 4 dimensiuni. În acest model, spațiul constituie 3 dimensiuni, iar timpul este a 4-a dimensiune. Și orice o secțiune transversală 3D de-a lungul acestei axe reprezintă universul într-un anumit moment al vieții sale. Înțelegerea noastră despre spațiu-timp și multe alte idei științifice pot fi urmărite înapoi de la acest om, Albert Einstein. El a înțeles spațiul și timpul într-un mod pe care nimeni nu-l făcuse anterior, folosind 2 cadre fundamentale cu care modelăm realitatea noastră și astăzi. În 1985, Einstein și-a prezentat teoria relativității speciale, schimbând modul în care privim lumina, masa și energia, iar în 1915 și-a prezentat teoria relativității generale, o interpretare cuprinzătoare a gravitației, spațiului, timpului și legăturilor sale. Aceste teorii elegante au supraviețuit în știință mai mult de un secol și stau la baza multor lucruri pe care le știm despre universul nostru de astăzi. Potrivit lui Einstein, masa este o formă de energie condensată care are un efect deformant asupra câmpiei plate a spațiului-timp care acoperă universul nostru. Curbura rezultată pe acest câmp plat este simțită ca gravitație. Gravitația este efectul obiectelor de masă care se atrag reciproc distorsionând spațiul-timp. Este cea mai simplă, dar cea mai profundă dintre toate forțele fundamentale care guvernează universul nostru. Nu avem nevoie de nimic special, cum ar fi căldura. Nu avem nevoie decât de masă. Dacă ai masă, ai gravitație și ca atare domină comportamentul universului la toate nivelurile, de la interacțiunile la nivel de particule mici până la comportamentul la scală largă al galaxiilor. Înțelegerea acestui comportament o datorăm acestui om, Edwin Hubble, un astronom american care nu s-a temut să accepte cele mai mari întrebări, făcând o serie de descoperiri revoluționare. Înainte de Hubble, se credea că universul era static, prin faptul că nici nu se extinde, nici nu se contractă și era populat în întregime de stele și nebuloase în toate direcțiile. Cu toate acestea, la sfârșitul anului 1924, Hubble a descoperit că una așa numită nebuloasă era de fapt o colecție separată de stele precum Calea Lactee, dar mult mai departe decât se credea inițial, ducând la revelația că galaxia Calea Lactee face parte de fapt dintr-un univers mai mare de 1000 sau poate chiar 1.000.000 de galaxii. Până la sfârșitul deceniului în 1929, Hubble a urmat apoi acest lucru ca una dintre cele mai mari descoperiri din toate timpurile, că universul în sine se extinde și nu este static.
Aceste dezvăluiri împreună cu teoriile lui Einstein și munca unor alți mari oameni de știință s-au hrănit în modelul nostru actual de cosmologie, modelul codului Lambda Dark Matter sau Lambda CDM. Acesta este un model bine stabilit și documentat pentru cosmologie, desigur nu fără neajunsurile sale și întrebări fără răspuns, dar este totuși cel mai bun efort al nostru de a înțelege originile și natura Universului până în momentul de față. Esențial, pentru toate, este teoria Big Bang-ului, ideea că Universul a început ca un punct de densitate și presiune extrem de ridicate, pentru că știm că Universul nostru se extinde constant. Dacă urmăriți acest proces continuu înapoi de la începutul Universului, ajungeți la un punct în care Universul era microscopic și comprimat înainte ca acesta să înceapă brusc să se extindă. Nu suntem siguri cum sau de ce, dar există dovezi bune că cel puțin Universul era mult mai mic și mai fierbinte în urmă cu 13,8 miliarde de ani. Timpul care se varsă trece în limitele nestabilite ale fizicii, dar credem că în primele nanosecunde din viața Universului, ceva a făcut ca acesta să se extindă brusc și radical dintr-un eveniment cunoscut sub numele de inflație cosmică, ocolind reperele tuturor vitezelor și legilor cunoscute, schimbând Universul nu în dimensiune, ci în scală. Micul univers, așa cum era în acel moment, a fost mărit cu un factor de cel puțin 10 până la puterea 78 în volum. Fiecare nanometru de spațiu a fost întins la peste 10 ani lumină. Și toate acestea s-au întâmplat în mai puțin de o fracțiune de secundă. Nu suntem siguri care a fost întinderea totală a Universului după această epocă inflaționistă, dar ceea ce a însemnat că a fost interiorul Universului a fost brusc împrăștiat mult mai rar, oferindu-i energie primordială, mult mai mult spațiu pentru ca lucrurile să se întâmple. După inflație, pe măsură ce temperatura Universului continua să scadă, energia din interior s-a condensat într-o plasmă universală, uriașă, și de acolo a decăzut în primele particule, apoi în particule subatomice precum protonii și neutroni, avansând cu aproape 14 miliarde de ani, iar Universul este acum imens și plin de structuri mult mai mari și mai bogate. Atomii s-au adunat în nori de gaz, iar norii de gaz au devenit stele. Și astăzi, majoritatea acestor stele aparțin unor galaxii antice. Cele mai multe dintre aceste galaxii sunt adunate în grupuri mari și supergrupuri, care se conectează toate pentru a forma o cale 3D în spațiul intergalactic cunoscut sub numele de rețea cosmică. Când vorbim despre spațiu, de cele mai multe ori ne referim la universul observabil sau universul cunoscut. Acesta este o regiune geocentrică sferică a spațiului care cuprinde toate galaxiile și materia care pot fi detectate de pe Pământ, deoarece emisiile lor de lumină au avut suficient timp pentru a ajunge la sistemul solar de când au fost emise. Lumina călătorește cu puțin sub 300.000 de km pe secundă, ceea ce este extrem de rapid, cea mai rapidă viteză atinsă în univers. De fapt, chiar dincolo de galaxia noastră, există o întârziere a luminii care afectează capacitatea noastră de a vedea universul așa cum apare acum. De aceea, ajută la utilizarea anilor lumină ca unitate de măsură. Proxima Centauri, cea mai apropiată stea, este la 4,2 ani lumină distanță, ceea ce înseamnă că vedem steaua așa cum era acum aproximativ 4 ani. Și asta este doar o scară stelară. Spațiul dintre galaxii este incomparabil de mare. Distanța dintre noi și cea mai apropiată galaxie spirală, Andromeda, este de aproximativ 2,5 milioane de ani lumină. Așadar, vedem Andromeda așa cum era atunci când omenirea abia începuse să folosească pietre ca instrumente. Cu cât este mai îndepărtată o galaxie, cu atât timpul de călătorie al luminii este mai mare și cu atât galaxia pare să fie mai tânără. Și astfel, cu cât privim mai adânc, cu atât ne uităm mai în spate în timp, prin diferitele etape ale vieții Universului. Și nimic nu ne-a permis să privim mai adânc în această istorie bogată decât magnificul telescop spațial Hubble. Telescopul spațial Hubble este un satelit de dimensiunea unui autobuz, care a fost lansat în anul 1990. Orbitează Pământul cu fața către spațiu, permițându-i să privească imaginea Universului să nu fie împiedicată de atmosfera Pământului așa cum sunt telescoapele de pe Pământ. Are o serie de instrumente și filtre diferite și a primit numeroase actualizări de-a lungul anilor, care l-au menținut în fruntea tehnologiei umane. Hubble a capturat peste 1 milion de imagini orbitoare ale cosmosului de la lansarea sa, de la stele și nebuloase din apropiere, la galaxii de la marginea foarte îndepărtată a Universului observabil. Camera sa, care are o tehnologie absolută, ne permite să privim din ce în ce mai adânc în spațiu, dezvăluind un univers mult mai tânăr care a fost în continuă schimbare și evoluție.
Nimic nu surprinde această evoluție la fel ca câmpul profund Hubble. Imaginea câmpului profund Hubble este una dintre cele mai importante imagini de până acum. A fost luată în 1995, după ce Hubble a primit un upgrade de service cu 2 ani mai devreme, care lărgește dramatic capacitatea telescoapelor de a vedea cele mai distincte galaxii. Aproximativ o zecime din timpul operațional al telescopului Hubble este alocat personalului de rang înalt și fizicienilor care doresc să studieze fenomenele neașteptate. Și astfel, atunci directorul Institutului de Științe al Telescopului Spațial, Robert Williams, și-a dedicat intervalul de timp pentru a imagina galaxii extrem de slabe și distincte ca mijloc de a testa teoriile noastre despre vârsta și dimensiunea Universului. Spre deosebire de majoritatea imaginilor capturate de Hubble, care au de obicei o țintă luminoasă, imaginea Deep Field a fost creată prin focalizarea instrumentelor telescoapelor pe un perimetru mic, aparent gol al cerului nopții. Pentru ca acest lucru să funcționeze, telescopul avea nevoie de o zonă cu o latitudine galactică suficient de mare încât câmpul să nu fie ascuns de lumina din miezul căii lactee. Astfel, a fost aleasă o zonă mică în constelația Ursa Major, cunoscută sub numele de Carul Mare sau Plugul. Punctul ales de Williams a fost minuscul, o zonă de aproximativ un 12 din diametrul lunii pe cer, echivalent cu doar 124 de milioane din întinderea totală a cerului nocturn. În decurs de aproximativ 10 zile, telescopul a adunat lumina din zonă și au fost realizate 342 de fotografii folosind o varietate de filtre ale telescopului. Datele au fost apoi procesate și imaginea a fost compilată, dezvăluind o imagine maiestoasă a istoriei Universului. Această imagine nu este atât o reprezentare a distanței în univers, mai degrabă este o fereastră înapoi în timp. În câmpul superficial putem vedea galaxii spirale bogate, dar cu cât călătorim mai înapoi, cu atât galaxiile devin mai puțin luminoase și mai structurate. Majoritatea galaxiilor foarte distante din imagine ocupă doar câțiva pixeli și strălucesc mult mai puțin, deoarece aceste galaxii timpurii nu avuseseră prea mult timp pentru formarea stelelor viguroase, dar aveau în schimb o mulțime de gaze timpurii de formarea stelelor. Prezența multor galaxii neregulate, nestructurate în universul timpuriu ne reafirmă convingerea că după Big Bang, materia a început să se construiască de la capăt. Mai întâi atomii, apoi stelele, apoi grupuri de stele, apoi galaxii pitice și după miliarde de ani de naștere și moarte și nenumărate coliziuni galactice, galaxii spirale bogate precum cele pe care le vedem aici au început să formeze galaxii compuse care izbucnesc cu stele luminoase. Dacă am putea vedea cele mai îndepărtate adâncuri ale câmpului profund așa cum este astăzi, atunci am vedea probabil mari galaxii spirale și eliptice, așa cum vedem în spațiul nostru înconjurător. Dar din nou, lumina ne oferă acea ocazie specială de a păși înapoi în timp. În anul următor, a fost făcută o imagine de urmărire a câmpului profund pentru a se asigura dacă originalul a fost cu adevărat prezentativ pentru universul îndepărtat. Rezultatele imaginii în sine ale câmpului profund Hubble au fost cam aceleași, de această dată chiar captând lumina dintr-un cuasar din universul timpuriu. După o altă misiune de întreținere la Hubble, în 2002, telescopul a reușit să facă imagini și mai profunde și în 2004 au capturat Hubble Ultra Deep Field, cea mai profundă fotografie a universului făcută vreodată din constelația Fornax sau cuptorul. Această imagine atinge limita a ceea ce este posibil să se observe prin lumină și spațiul vizibil. Pentru a vedea mai departe, trebuie să folosim radiații infraroșii. O misiune de serviciu din 2009 la telescopul Hubble, echipată cu noi instrumente sensibile de detectare în infraroșu, a fost un succes, iar Hubble a repartizat în toate cele 3 câmpuri adânci ale infraroșului. De această dată, dezvăluim mai mult de 150 de galaxii primordiale și câteva dintre ele cele mai îndepărtate vreodată observate. Și este probabil să nu obținem o imagine mai bună decât până la lansarea telescopului spațial James Webb. Edwin Hubble și moștenirea sa însoțitoare au avut un impact profund asupra astronomiei moderne, dar din descoperirile sale, una se desprinde de restul, sprijinind tot ceea ce observăm și despre care am vorbit astăzi. Expansiunea cosmică, descoperirea că universul în sine se extinde. Acest lucru a avut loc după ce Hubble a analizat 24 de galaxii din apropiere descoperite recent și a stabilit o relație lineară între viteza radială a galaxiilor și distanța lor de pe Pământ. Pur și simplu, galaxiile din afara grupului nostru galactic local par să se îndepărteze de noi și cu cât sunt mai îndepărtați, cu atât par să se retragă mai repede. Totul în univers pare să se îndepărteze de orice altceva în propriul său buzunar de spațiu fără a-și schimba poziția. Concluzia lui Hubble a fost că spațiul în sine se extinde într-un ritm constant în toate punctele, răspândind galaxiile universului mai departe unul de altul. Când spațiul se extinde, spațiu nou este creat în tot universul.
iar spațiul în sine se întinde în fiecare direcție pentru a face mai mult spațiu. Nu știu cum a venit asta, dar pur și simplu am spus-o. Este ca și cum universul se umflă mai degrabă decât să se extindă, deoarece toate obiectele se îndepărtează mult mai rapid față de celelalte. Și în plus nu există spațiu central. Spațiul nu are limite, margini sau pereți care să marcheze sfârșitul. Deci cum facem pentru a vizualiza acest lucru? Ei bine, imaginați-vă că această sferă reprezintă universul. Mai degrabă decât să ne imaginăm că spațiul se află în interior, el este cartografiat la suprafața exterioară. Pe măsură ce sfera se extinde, suprafața spațiului pentru galaxiile exterioare crește în același ritm. Și ca atare, nu există centru. Nici o galaxie de pe această suprafață a sferei nu este mai centrală decât oricare altă galaxie. Desigur, sfera în sine are un centru, dar aceasta nu reprezintă o locație fizică în univers. Mai degrabă, reprezintă un moment în timp. Big Bang. Este un concept ciudat, dar ceea ce înseamnă acest lucru este că chiar dacă spațiul este finit și ocupă doar un anumit volum, ați putea totuși să călătoriți în jurul universului la nesfârșit fără a întâlni o margine. La fel dacă ar fi să zbori cu un avion în jurul ecuatorului Pământului. Nu ai cădea niciodată sau nu ai mai rămâne fără pământ pentru a zbura. În schimb, gravitația te-ar aduce înapoi în același loc în cele din urmă. Deci dacă ați putea călători mai repede decât viteza luminii în linie dreaptă, ați reveni în cele din urmă în același loc. Putem vedea dovezi ale expansiunii universului peste tot, datorită unui fenomen cunoscut sub numele de redshift. Redshift este atunci când radiația electromagnetică, cum ar fi lumina vizibilă, suferă o creștere a lungimii de undă. Unda este întinsă, rezultând o scădere a frecvenței undelor și a energiei fotonice. Deoarece universul se extinde în toate direcțiile simultan, pe măsură ce lumina emisă de alte galaxii călătorește spre Pământ, spațiul pe care îl parcurge prin porțile Ilan, întinzând valurile, și culoarea luminii se schimbă în roșu. Cu cât galaxia este mai îndepărtată, cu atât lumina trebuie să călătorească într-un spațiu în continuă expansiune, astfel încât lumina de la obiecte mai îndepărtate este mai desplasată mai mult spre roșu. Și putem folosi acest lucru pentru a determina cât de mult s-a extins universul de când a fost emisă lumina. Constanta Hubble, o măsură pentru viteza la care se extinde spațiul, se crede că este în jur de 65 de km pe secundă pe megaparsec. Și megaparsec este echivalent cu aproximativ 3,2 milioane de ani lumină. Deci, cu cât sunt mai mulți megaparseci între noi și o galaxie, cu atât este mai mult spațiu între cele două care se extinde, determinând galaxia să se retragă mai repede. De exemplu, la 100 de megaparsec distanță, spațiul se îndepărtează de noi cu o rată de peste 6500 de km pe secundă. Deoarece viteza luminii este limitată la aproximativ 300.000 de km pe secundă, în cele din urmă vine o distanță de Pământ la care galaxiile sunt îndepărtate de noi mai repede decât viteza luminii, nu încălcând nicio lege a fizicii, deoarece ele însele nu se mișcă atât de repede. Doar că există prea mult spațiu între noi și ei pentru ca luminile lor să poată traversa universul în timp pentru a ajunge la noi. Aceasta constituie marginea universului nostru observabil, granița dincolo de care suntem incapabili să vedem mai departe, orizontul cosmic sau orizontul particulelor. Înainte de această limită, luminile dintre galaxiile distincte au avut suficient timp pentru a traversa universul în expansiune și a se întâlni cu telescoapele noastre. Dar dincolo de universul cosmic, lumina din galaxii fie nu a avut suficient timp pentru a ajunge la sistemul solar, fie este atât de departe încât nu va putea ajunge niciodată la sistemul nostru. Pe măsură ce timpul trece, lumina mai veche și mai îndepărtată are timp să treacă prin sistemul solar, iar universul observabil crește crescând câmpul nostru vizual. Dar acest lucru este în întregime dependent de poziția noastră. Pentru un observator la Orientul cosmic, spațiul ar părea la fel. Dar relativ la noi, spațiul dincolo de orizont este ceea ce este cunoscut ca fiind deconectat cazual, inaccesibil și nedetectabil pentru noi prin orice mijloace cunoscute. Deoarece universul nostru observabil este geocentric, același lucru este valabil și pentru orice planetă din univers. Fiecare punct din spațiu are propriul univers arbitral observabil, cu o rază de aproximativ 46 de miliarde de ani lumină, marcat de un orizont cosmic. Această rază determină nu cât de departe sunt cele mai îndepărtate obiecte pe care le-am văzut unde au fost emisă lumina lor, ci mai degrabă de cât de departe se estimează că aceste obiecte se află acum, deoarece spațiul dintre noi și ele au crescut atât de mult încât acea lumină a început să călătorească spre Pământ. Cel mai distincte galaxii ale câmpului Ultra Deep Field s-au retras acum la peste 40 de miliarde de ani lumină distanță de Pământ, iar luminile lor nu ar avea niciodată suficient timp pentru a ajunge la noi acum. Dincolo de orizontul cosmic, viteza luminii și vârsta universului nu mai sunt compatibile. Și astfel, suntem limitați la universul nostru observabil, segmentat și detașat de întreaga scară a cosmosului. Din această cauză,
nu suntem în măsură să tragem concluzii asupra ceea ce ar putea sta dincolo de graniță. Dar având în vedere că universul pare a fi relativ izotop la scară largă, v-ați aștepta la mai multe grupuri și supergrupuri de galaxii. Adevărata întrebare este cât de multe sunt acolo. Așa cum v-ați putea aștepta, aceasta este o întrebare foarte dificilă de răspuns și estimările pe care le avem până acum depind de măsurători ale curburii universului și de ipoteze despre formarea sa, care reprezintă încă o zonă oarecum gri în cosmologie. Aici am să trec peste câteva legi ale matematicii și științe foarte complicate. Dar pe scurt, cea mai bună estimare pe care am făcut-o până acum de către fizicienii Universității Oxford este că aria totală a universului trebuie să fie de cel puțin 250 de ori raza universului observabil. Aceasta plasează diametrul total al universului la peste 23 de trilioane de ani lumină, ceea ce ar însemna că universul observabil de 93 de miliarde de ani lumină pe care le putem vedea reprezintă doar 115 milioane din întinderea sa totală. Dacă universul nostru observabil găzduiește 2 trilioane de galaxii, atunci universul neobservabil poate găzdui până la 30 de quintilioane. Într-adevăr, probabil că nu vom ști niciodată dimensiunea exactă a universului total, dar cu numele luate în considerare aici, pare aproape inevitabil ca în altă parte a spațiului viața să nu existe pe o altă planetă. Descoperirea expansiunii universului este una dintre cele mai importante descoperiri făcute vreodată, dar încă nu a avut imaginea completă. Mult timp după aceea, astronomii se așteptau ca rata de expansiune să înceapă să încetinească, pe măsură ce galaxiile din interior încep să se retragă împotriva inflației universului. Cu toate acestea, pe măsură ce oamenii de știință au căutat să stabilească o valoare mai precisă pentru constanta Hubble, s-a făcut o descoperire uimitoare. De când tehnicile de supraveghere ale redshiftului s-au îmbunătățit semnificativ, putem de acum detecta galaxiile nu doar la milioane de ani lumină, ci miliarde. Deoarece deplasarea spre roșu este indicativă pentru expansiunea universului, putem compara distanța dintre galaxii și deplasarea spre roșu pentru a determina cât de mult s-a extins universul în diferitele sale etape ale evoluției. Dar asta este mai ușor de spus decât de făcut, deoarece galaxiile variază atât de mult în ceea ce privește luminositatea, așa că devine foarte dificil să se estimeze distanța exactă. Un mijloc mai potrivit pentru a măsura distanțele cosmice ar fi să luați ceva cu o magnitudine absolută cunoscută sub numele de lumânare standard și să calculați distanța acesteia, analizând profunzimea obiectului în raport cu cât de luminos ar trebui să fie. Având în vedere acest lucru, două proiecte separate, echipa de căutare a supernovei Z și proiectul de cosmologie a supernovelor, ambele au încercat să măsoare expansiunea universului în timp, folosind o supernovă de tip A drept o lumânare standard. Tipul A de supernove sunt explozii superluminoase cauzate de stelele pitice albe, în sistemele binare. Au luminositate relativ consistentă și pot lumina întreaga galaxie. Folosind aceste fantome stelare ca și cărți de vizită, cele două proiecte au măsurat distanțele obiectelor îndepărtate și apoi le-au comparat cu fiecare obiect, respectiv valorile redshift. Rezultatul puțin probabil a fost că obiectele foarte îndepărtate par a fi mult mai îndepărtate decât obiectele mai locale. Este ca și cum universul s-ar fi extins mai mult în a doua jumătate a vieții sale sau, mai bine zis, expansiunea sa accelerează. Știm că universul nostru s-a extins în ritmuri diferite, în funcție de ceea ce a trecut prin viața sa și la un moment dat s-a părut că încetinește, deoarece s-a prezis cândva că va face acest lucru. Însă aproximativ 4 miliarde de ani în urmă și dintr-un motiv complet necunoscut, o forță invizibilă a început să deturneze creșterea universului, determinând accelerarea expansiunii sale, aducând la o expansiune mai agresivă și la ultimele sale câteva miliarde de ani. Mergând în secolul 21, am deschis calea către o nouă paradigmă a astrofizicii, studiul energiei întunecate. Energia întunecată este termenul dat forței invizibile care este responsabilă pentru expansiunea accelerată a universului. Abia dacă știm ceva despre ea. Mai sigur, pare să funcționeze ca o forță antigravitațională. Exercită o presiune respingătoare negativă care se comportă invers față de gravitație, ceea ce ajută expansiunea universului, mai degrabă decât să o încetinească. Energia întunecată este notoriu greu de studiat. Nu interacționează cu lumina, deci nu poate fi văzută sau detectată. Și există multe ipoteze care descriu natura și prevalența acesteia. Dar ceea ce știm este că în jurul a 9,8 miliarde de ani de timp cosmic, această energie a devenit predominantă în univers, marcând începutul erei dominante de energie întunecată. În universul timpuriu, radiația și-a dominat comportamentul. Apoi, timp de aproape 10 miliarde de ani, materia a fost influența dominantă. Cu toate acestea, pe măsură ce universul s-a extins, densitatea materiei a scăzut pe măsură ce a fost răspândită mai rar. Energia întunecată, pe de altă parte, se crede că rămâne consistentă în densitatea sa, ceea ce înseamnă că mai mult din ea apare în mod proporțional pe măsură ce universul se extinde. Astfel, a venit un punct de basculare în urmă cu aproximativ 4 miliarde de ani,
în care densitatea materiei simțea încărcătura de energie întunecată, împiedicând gravitația să încetinească expansiunea Universului și, în schimb, a început să o accelereze, aruncând cele mai vechi galaxii mai departe în Univers. La scară locală, expansiunea Universului este foarte slabă, astfel încât gravitația este capabilă să păstreze obiectele precum galaxiile legate, indiferent de cât de mare devine Universul. În orice caz, golurile cosmice masive între galaxii și grupurile de galaxii cresc din interiorul lor întunecat, separând treptat galaxiile și grupurile galactice, precum grupul nostru local, în propriile lor buzunare izolate în spațiu. Dar pentru că expansiunea Universului accelerează datorită energiei întunecate, în timp, spațiul va crește atât de repede, încât chiar și cele mai apropiate galaxii ale noastre se vor retrage mult prea departe pentru ca lumina lor să poată ține vreodată ritmul. Treptat, galaxiile de la marginea Universului observabil vor începe să dispară din vedere, deoarece lumina lor nu mai este capabilă să ajungă în continuare la sistemul nostru solar, iar orizontul cosmic va începe să se atragă spre interior. Acesta va continua până când chiar și cele mai apropiate galaxii ale noastre vor fi aruncate dincolo de orizontul cosmic, făcând chiar și universul nostru local invizibil. În viitorul foarte îndepărtat, fiecare vizualizare a galaxiilor asupra Universului va începe și se va termina cu propriile sale stele, cu nimic altceva decât întuneric gol. Dincolo de jantele exterioare nu vom mai putea vedea niciodată o altă galaxie. Cu galaxiile separate una de cealaltă, ele nu vor putea fuziona și astfel vor înceta în cele din urmă să producă stele noi. Calea Lactee și galaxia Andromeda se vor fuziona înainte ca oricare dintre aceste lucruri să se întâmple. Dar după aceea, galaxia eliptică rezultată va arde treptat prin ultima dintre stelele sale. Inevitabil, va veni ziua în care ultimele stele ale Universului fie s-au stins, fie au explodat, aducând Universul într-un al doilea stagiu întunecat etern. În cele din urmă, energia Universului va fi pierdută prin procese naturale până când nimic nu va mai putea să se întâmple vreodată. Universul va ajunge la moartea sa călduroasă, încetarea tuturor schimburilor de căldură și energie. Ulterior, Universul va fi gol, complet omogen și de neînțeles, în mare parte fără mărgini, etern dominat de energie întunecată. Un final deprimant pentru a fi sigur, dar iată-l. Soarta Universului în epoca întunericului. Acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă ți-a plăcut, nu uita să te abonezi. Și dacă vrei să ne urmărești în continuare, apasă pe videoclipul din stânga. Eu sunt Ciprian și te-am lăsat. Salut!